Vreau să vă spun ceva și am spus-o mereu. Diavolul nu-i dentist și nu face programări. Vezi că mâine la 3 te ispitesc. Să ai Biblia deschisă, să ai Google-ul pornit, îți trebuie cuvântul. Diavolul te lovește ca un șarlatan, că e pervers, că nu te aștepți. Și dacă n-ai cuvântul aici în inimă și aici în minte, ești o pradă ușoară. Sunt invidios pe voi când mă uit la voi. Vârsta voastră e de dorit. Am spus-o mereu, aș da toți banii care am, nu-s foarte mulți, să mai am vârsta voastră. Dar aș da. Dragi tineri, folosiți vârsta asta superbă ca să învățați cuvântul. Tot ce știu eu din Biblie e ce am învățat când am fost ca voi. Astăzi, oricât mă străduiesc să memorez, nu mai pot. Nu mai pot. Aveți cel mai mare capital din lume, timp. Nimeni pe planeta asta nu are timp cât aveți voi. Veri de vacanță, weekenduri lungi, nu vă omorâți cu temele, știu. Aveți timp berechet să studiați și să iubiți cuvântul ăsta. Pavel spunea lui Timotei: Timotee, din pruncie cunoști Sfintele Scripturi. Din pruncie. Cu Biblia să începe de mic. Aici nu sunteți prea tineri, sunt câțiva mai mici. Nu sunteți prea tineri să cunoașteți Biblia. E momentul cel mai potrivit pentru voi să învățați cuvântul lui Dumnezeu. Vârsta asta este vitală. Cine îți va câștiga supremația în viața ta? Cine va câștiga programul tău? Că aici e problema. Problema cea mare la generația noastră este cine ne va domina, Biblia sau astea? De aici e problema. Eu am pus deseori întrebarea asta foarte deschisă în biserică. Cine poate să ridice mâna aici în adunare? E dialog. Că petrece într-o zi oarecare, de miercuri, de marți, mai mult timp cu Biblia decât cu el. Dracul ăsta negru. Sincer, poate că sunt. În unele biserici mai ridică câte unul. Este vreunul care petrece mai mult timp cu Biblia decât cu telefonul? Avem hoții ăștia de timp. Aici e problema. Nu cunoaștem Biblia pentru că sunt tare mulți hoți de timp. Bai WhatsApp-ul, bați notificări nu știu pe unde, bai intrăm pe Instagram, bai intrăm pe Facebook, până terminăm, până vine nu știu ce mesaj. Și mie, care sunt slujitor, îmi vine câte un mesaj de la prieteni foarte devoțional. Hai să vezi, frate, cu tare, cu preotul Florea și cași gura 5 minute. După aia îți mai dă unul altă share cu Asoltanic, o câștigat nu știu ce concurs și pocăi de anos. Și mai intri și acolo să vezi și aia și dai click și dai dincolo și te trezești că s-o dus ziua și n-ai aprins candela. Nu-i așa? Marea bătălie pentru a fi misionar cu adevărat și puternic și relevant e să ajungi cu adevărat să cunoști ce scrie în Biblie. Cultura biblică a generației noastre suferă. Nu o să vă dau multe detalii pentru că nu se poate, dar cineva chiar din Elim, o tânără ca și voi, crescut aici, povesteam cu ea într-o zi. Ce să discuți? Din Biblie, ești pastor. Și am început să întreb din Biblie, când una, când alta. Eram într-o ocazie oarecare, mai erau și alții acolo, alți tineri. Și am început să pun întrebări din Biblie, să văd și eu cam cum știți voi Biblia, tinerii. Și repet, crescut aici. Cred că aveți cuvânt bogat în adunare. Și o întreb la un moment dat: care e prorocul care a mers cu balena în misiune? Mie mi se părea că e o întrebare banală de școală duminicală. Ea s-a uitat la mine cu un aer de specialistă. Știu, Pinocchio. Zic, cred că nu a înțeles întrebarea. Nu mi-am putut imagina că nu știe. Nu, Elimul e biserica cea mai... E România. O întreb din nou, nu, că n-ai înțeles. Este un proroc așa, o meza Tars, Ninive. Am început să-i povestesc toată cartea. Pe scurt. Da, zice, știu, Pinocchio. A rămas mult. Am început să întreb părinții. Zic, dar eu o să te așa ceva. Păi știi, frate, sunt niște desene. Și în desenele alea Pinocchio merge cu balenă. Asta e marea problemă a generației tinere. Prea multe desene, prea multe filme, prea multe orice vrei acolo să pui și prea puțină Biblie.
Și este un amestec grosolan. Îl scoți pe Iona din Biblie și îl bagi pe Pinocchio. Cum vrem noi să vedem puterea Evangheliei dacă nu știm ce scrie în ea? Dumnezeu să ne trezească. Mă rog ca Domnul să vă dea o dragoste pentru cuvântul ăsta. Ea este puterea lui Dumnezeu.